Cuvinte zilnice ale lui Dumnezeu. Ce înseamnă a-L cunoaște pe Dumnezeu? Înseamnă a fi în stare să-i înțelegi bucuria, supărarea, suferința și fericirea, și astfel ai cunoaște firea. Asta e ceea ce înseamnă a-L cunoaște cu adevărat pe Dumnezeu. Tu pretinzi că L-ai văzut și, totuși, nu înțelegi bucuria, supărarea, suferința și fericirea Lui și nu-I înțelegi firea. În plus, nu-I înțelegi nici dreptatea, nici milostenia și nici nu știi ce-I place sau ce disprețuiește. Aceasta nu este cunoașterea lui Dumnezeu. Prin urmare, unii oameni pot să îl urmeze pe Dumnezeu, dar nu sunt neapărat capabili să creadă cu adevărat în El. Aceasta este diferența. Dacă îl cunoști pe Dumnezeu, îl înțelegi și ești capabil să pricepi o parte din voia Lui, atunci poți să crezi în El cu adevărat, să îi te supui cu adevărat, să îl iubești și să îi te închini cu adevărat. Dacă nu înțelegi aceste lucruri, atunci ești doar un adept care aleargă și el la oaltă și merge cu mulțimea. Aceasta nu poate fi numită supunere adevărată sau închinare adevărată. Cum are loc închinarea adevărată? Fără excepție, toți care îl cunosc cu adevărat pe Dumnezeu și care îl venerează ori de câte ori îl văd, trebuie să se plece și să îi se închine. În prezent, în timp ce Dumnezeu întrupat lucrează, cu cât oamenii îi înțeleg mai mult firea și ceea ce El are și este, cu atât mai mult vor prețui aceste lucruri și cu atât mai mult îl vor venera. În general, cu cât oamenii înțeleg mai puțin, cu atât sunt mai nepăsători și astfel îl tratează pe Dumnezeu ca pe un om. Dacă oamenii L-ar cunoaște și L-ar vedea într-adevăr pe Dumnezeu, ar tremura de frică. Cel ce este mai puternic decât mine, căruia eu nu sunt vrednic să-i duc sandalele. De ce a spus Ioan acest lucru? Deși în sinea lui nu avea o înțelegere foarte profundă, știa că Dumnezeu este copleșitor. Câți oameni sunt în prezent capabili să-L venereze pe Dumnezeu? Dacă nu-I cunosc firea, cum pot să-L venereze pe Dumnezeu? Oamenii nici nu cunosc esența lui Hristos și nici nu înțeleg firea lui Dumnezeu și cu atât sunt mai puțin capabili să se închine cu adevărat lui Dumnezeu. Dacă ei văd doar înfățișarea exterioară obișnuită și normală a lui Hristos și totuși nu-i cunosc esența, atunci le este ușor să-L trateze pe Hristos doar ca pe un om obișnuit. Ei pot să adopte o atitudine irreverențioasă față de El și pot să-L înșele, să îi se împotrivească, să nu asculte de El și să-L judece. Pot să fie neprihăniți de sine și să nu-i ia cuvintele în serios. Pot chiar să dea naștere noțiunilor, condamnărilor și blasfemiei împotriva lui Dumnezeu. Pentru a rezolva aceste chestiuni, trebuie să cunoaștem esența și divinitatea lui Hristos. Acesta este aspectul principal al cunoașterii de Dumnezeu. Este lucrul pe care toți cei care cred în Dumnezeul practic trebuie să-L pătrundă și să-L dobândească.